Salutare și bine v-ați la un episod astăzi, nu știu ceva, avem ceva și ok, aici. What? Bă, mi-a picat gadget! Bă, n-are cum așa ceva, în sfârșit ceva nou. Level up! Uitam la gadget pe el, hai să-mi joc cu el. În camera mea nu mi se aude vocea lui Luca, în camera mea. It's time to level up! Am joc cu Brogda. Bine că mi-a dat gadget, mă. Bine, mă. N-aveam cum. Bine, am mai aplicat gadget. Nu că am știut să joc cu Brog, că nu am jucat deloc. Dar am furat contra cineva, deci nici că nu am făcut schimb cu ceva de conturi și It's go time! n-am avut. Nu am jucat deloc cu el. Aveam de la 15. Trebuie să ne jucăm mai mult cu el, pentru că da, cred că o să joc după meciul ăsta, cred că o să joc și un pic de Spike, că e o legendară, place legendară, a fost legendară. Acum trebuie să ne dau pe noi. For real? Am toate power-up-uri. Sunt ceilalți și asta e problema. Să ascultăm buș. Nu pute unul care, dacă vreți, acum pot să vă spun, dar o să trebuie să închid că am uitat un pic. Am uitat numele și să mă pierd un pic și după aia revin. Am la locul 1, din păcate, să vă spun cum mă cheamă, TikTok. Haideți un pic. Gata, am văzut. Mă cheamă Yanis X.1234. Așa mă cheamă. That loot! Și am făcut, am 100 de urmăritori, am 103. Mulțumesc, Patre. Poate a scris ceva la numerală și m-ați găsit. Ok, l-am urât pe Dynamite, cred că o să fiu omorât de Poco. Să-l putem las, ne lasă, fugim. Deci, am mare rachețele, deci rachețele, pronunță, da. Am folosit ce, dar le bine asta că l-am folosit. Nu sunt răgușit sau ceva, n-am nimic, dar așa mi se aude vocea în videoclipuri, nu e vina mea, e vina vocei. Bine, o să încerc să mă concentrez pentru că mai sunt 4 oameni și cu mine 5 mai sunt. Deci trebuie să fiu atent la țintă.
Nu sunt așa de bun, dar la joc nu sunt cel mai maestru, cel mai bun. Dar nu sunt deloc. La... Nu aveam ce să fac, că eram colțit pe zona și de Nita și trebuia să mă omor. Nu, am făcut o emisiune. Time to move to the boombox groove. Sunt aici? Nu pot să citeți. Hai să vedem pe ce hai să văd că o să mă joc Spike, da. Hai să dăm un meci de gen, 2 meciuri de gen grab. Sper să câștig. Da, pentru că e bună pe mapa asta, dar nu spune că e cu tine. Ok, și s-a rezolvat treaba. Deci omorâm pe Maya, care vă... Ok. Hai să-mi vedem viața și să... Nu uite să o omoare și eu asta, mai ales ea. Adică mai ales și eu, da. Deci... Mamă! Nu cream că... Se... Nu așa de repede. Am să trebuie mai greu. Poate durează un minut. Uite, am controlează cam vreo un minut. Că dacă deja a durat un minut, dar... Sau nu știu, trebuie să pun un minut. Acum, trebuie să... Avem o misiune acolo jos. Nu să fac decât pe aia de 6 win-uri la Gen Grab. Că nu vreau pe aia, că nu sunt de cei mai buni jucători de Brawl Stars. Wham, wham, here comes Pam! Eram sigur că e cineva acolo. Dar nu știu dacă să câștigăm asta. Da, nu să câștigăm. Din păcate, dar care mai avem o șansă. Trebuie să-l putem pe asta. Pe chestia asta. Puteți să-l omorâm, bă? Da, n-am câștigat din păcate. Am câștigat pe ăla. Nu știu cât o să mai ține videoclipul ăsta, dar sper să câștigăm. Dar nu să mai nici cu multe meciuri, că este... Adică... Nu știu cum să zic, dar... O să mai jucăm meciuri, dar nu ca multe, că am și alte videouri de făcut. Mai repede, că deja
Deja David, prietenul meu care face mă uită să-l apăr acum. Fugi, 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 fugi. Până te băga, ia hit. Haideți să fugim. Fugim, bă, fugiți voi. Fugiți voi că eu trebuie să vă apăr pe voi. Am mă, nu știu că face 6+4. Bă, măcar să mor eu, nu voi. Că voi aveți 10 gemuri împreună. Ce, mamă, cât a durat. Da, cam vreo 2 minute, dar... Oileu, ce greu e cu jucătorii ăștia. Nici nu știu cu cine să mă joc, că toți brawlerii ăștia sunt buni și luăm pe Jakey. Bă, vreau să mă joc Jakey. O să-mi iau, ce să-mi iau. Cred că... nu știu. Cred că... Hai să mă... Bă, nu! Bă! Nu l-a Dwayne, am vrut la solo. Am să dus gadgeturile. Ia! Nu! Nu te să fug! Să mă pe kill ăla. Mărât, easy. Easy peasy. Aileu. Hai că să câștigăm, dar... Hai că câștigăm dacă pierdem! Dă-i, bă! Oh, dă-i! Ce urăsc eu jocul ăsta! Stăm solo. Hai, lă. Mamă, cât ceasul. Am și o părul ăsta mare, dar mi intră în ochi mereu. Nu facem timp, bă, burlanule. Aici mă rulăm aici. Nu mai vreau teamări.
S-a înțeles? Că nu dau rage la joc. Mă, uitați! Ce jeguri! Aoleu! Mai dăm un moment și încep videoul. Și cărcăm. Adică It's time to level up. He? Dacă da. Ne. Oh, mamă. Foarte fun. Că chem și episodul pe ăsta. Sper că v-a plăcut. Deci, și subscribe și să vă abonați. Și la revedere!